Și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Este să încercăm să facem level 30, că pot să zic un fel de episodul trecut. Am făcut chestia asta. Enchanting table. Stai, mi s-a făcut share, nu, gata. Noi facem un lucru foarte bun. Fiți atenți. Nevoie de 3 blocuri. 1, 2, 3. Și facem... Cum era? Așa? Așa? Da, bă, avem... Și avem name tag. Fii atent ce facem cu... Nu să ne ia XP. Bun. Avem asta, chestia asta. Bun. Nu știu, aș vrea să pescuim, că se face XP ca lumea. Se face XP ca lumea, dar îmi prinde chestii fai de capul meu, că o să punem și gold ăsta la făcut, dacă tot, pentru că și asta e de XP când îl scoatem, și așa că numai cu goldul ăsta o să avem level 20, 18. Restul mai pescui, mai pun. N-am să o bag în apă. Dar de ce mă bag în apă, mă? Vai de capul meu. Stau în apă când trage peștele, Doamne, frate, nu mai vine. Hai. Peștișorule. Mă, nu vrea să tragă. Ok, am făcut level cu mine. Și aș căuta, știi ce? Aș căuta altă baltă. Sau m-aș duce direct la ocean. Că asta mică, cred că și de-aia nu prind chestii bune. Nu știu, așa cred eu. Poate în ocean avem mai multe șanse. Dar ați văzut cât XP facem? Mama, abia aștept. Cred că în ocean nu pe unghiță. Să am unghiță bună. Știi, să fac priva repede chestii, să fac mai repede XP. Da, și am aruncat-o până la nu-i ordine. Mamă, ce repede vine aici. N-am fost atent. Hai, peștiuc. Hai, Hai. E vine peștele. Hai. Vai, o tras prea repede, n-am fost pe cazul. Sorry. Hai, bă, pufferfish. Mamă, ce repede trage aici. Găsit o sticlă, bă, cu asta o să pot face poțiune, nu mă plâng. Hai, v-am tras pe o secundă prea târziu. E pește care mușcat, dar nu te-am putut scoate. Câteodată apă și nu vine. Nu știu de ce. Hai, mă, peștilor. Hai. Ce carte am prins? Respiration 2. Că scosă de diamant în pun respiration pe am envil acum. Mamă. Și parcă șanse mici să dea chestii de-astea bune. Nu știu, de 0,7. Bă,
Hai, mă, nu mai trage nimic. Am avut toată bună și de acum nu mă pești. Hai, bă. Nu permit așa ceva. Nu se prind în mod Crezut că am prins două. Acum pește, bă, fac XP, nu pot să mă plâng că nu fac. Cam asta o să facem episodul ăsta, o să cam pescuim. Pentru că pe lângă că facem XP, mai facem rost și de chestii bune. Adică, ați văzut, am făcut rost de Respiration 2. Dacă mă duceam la minat, nu făceam rost de Respiration 2. Hai bă, trec o secundă prea repede, ai peștele iarăși. Nu știu, nu cred că mai pescuim mult. Mergem și facem și altceva. Hai bă. Ok, Tropical Fish. Hai mai pescuim până facem level 19. Sau aproape că o să facem din gol 19. Și după, nu știu, cred că fac noapte și mă bat cu zombie și din astea. Bam. Ok, hai. Da, apăs câteodată și nu mai face așa. Și nu trage. Nu înțeleg de ce. Este ceva bug, habar nu. Hai. Peștiu. Ok. Bă, uite, mulțumesc cu ce am obținut. Dar vreau unghițe. Hai cu unghițe. Cu unghițe enchantate. Hai bă, nu pufferfish, între unghițe enchantate, ceva. Hai bă. A vine și pești bun, nu pot să mă plâng. Hai. O ce fac? Mai prind asta? Cred că o să facem un lucru. O să mor. Nu știu la ce bună să dă să-mi pun pe chestplate bun. Și acum mă duc să-mi las chestiile bune. Cum ar fi enchanturile, adică cerezi destul de OP. Da, fac water clear, că nu-mi place ploaia. Bă, respiration 2 e bun și la protection sau cum îi zice, așa le bun. Ăla cred că mă ajută contra blaze-ul. Sincer. Nu contra blaze, e fire protection, da? E ok. Op! Aici ne punem undița. Pelea asta aici. Peștii l-a făcut. Bun, pun peștii ăștia la făcut. Aici vreau să pun enchantele, că aici îmi țin, pot să iei chestiile mai valoroase. Aici. Mai pot să pun ceva aici? Nu. O să punem aici bucket-ul ăsta. Bam. Bă, și deja iar umplu un chest. Și nici pickaxe-ul n-aș vrea să-l pierd, sincer. Bă, sincer, torții mi-ar trebui. No, acum hai să ne batem. Asta vreau să fac acum. Orice ne iese în cale. Facem vânătoare de mob, de mob înseamnă totul. Ok, o să facem... Bă, de ce nu stai pe perete? Tu nu ești abonat, abonează-te acolo, stai acolo. Nu te abonezi. Te-am avertizat.
facă. Te-am avertizat. Pe acolo stau numai nații. Nu înțeleg de... Oh, zombie, gata. O las pe vaca în pace. Haideți, bă. Să care tare. Tu ai chef de scandal? Hai de capul meu. Ce mă tot atacă? Ea Phantom, ce să ia? Ea a murit, bă. Time set de... Bă, nu mă lasă. Urâță aia. Stai să mă bag un pic în casă. Și trebuie să vedeți, fie cum măriți. A time set day. Na, vă place să ardeți? Hai. Dai pe scandal tu? Să, care mai are chef de scandal? Eu morcov, dar nu fac grădină, nu dau cu mine dacă poți. Ai murit? Ok, oasele sunt foarte bune. Și săgețile când o să am un arc. Cum să fac? Așa fac expediție. Nu time set. Acolo că n-ai că... Cum am făcut? Zic că mă enervau rău de tot Phantom-urile. Hop. Că le-aș bate. Numai că mă enervează. Și unde sunteți? Gata, acum le bat. Problema e că nu le văd. Nu le damage de mă sparge, dar... Hai să te văd, hai! Hai, fată, dacă ești bun. Na, până mâine sper să vină. Aoleu! Aleluia! Și nimic zombie, schelezi, ceva. Că atunci când ai nevoie de ei prezenți. Mi-a dat membrană. Că nu fac așa XP, mai bine mă întorc la pescuit, că... Time set de las că mă întorc la pescuit, dă-o încolo de treabă. Cred că pe episod... și o să vă zic, deci de astăzi, cred, o să facem un episod de Minecraft, unul de Roblox, unul de... Hai să zicem Roblox, n-am mai filmat de mult Roblox. Unul de Minecraft și după unul de Brawl Stars, tot așa, unul și unul, ați înțeles? Pricepuși? Dacă nu, ne să mergem la pe la oceancă. N-am pat... nu, mai am numai 2. Nu, de 5 am respiration 2. La pescuit. Hop. Locul nostru cel bun. Să mai pescuim, bă, că dacă am prins 2 cărți cu enchant cu asta. De-aia vreau să enchantez. Vă dați seama ce prind dacă am Lack of the Sea 3. Păi, sincer, nu mai da așa departe și... Asta aici, bun. Hai. Pește. Sau înghiți enchantat. Hai, bă. Hai, bă, iarăși. Channeling!
Acasă m-am dus. Gata. Gata, am prins ce vreau. Ne pune pe 3D în channeling. Vă dați seama? Cum o să le pice capul la mobi. Mamă, îmi fac tridentul cu channeling. Nu mă interesează cât XP în ea. Fac cu channeling tridentul. Ce vrei, mama? Poate la 200 XP, că nici nu-mi pas. Numai 4. Vreau să văd. Le cade capul. Mama, acum mai am numai 15. Bă, un zombie, un ceva. Mă duc la drown de... Dacă le cade capul, eu sunt fericit. N-am mâncare la mine. Las că bag un rot în flash. Nu te supără nimeni. Mamă, am tridentul enchantat. Dacă îmi pică capul lor... Ce cu tridentul ăsta aici? Bă. Am 2 tridenturi? Nu. Hai să fac weather. Hai de capul meu că mă enervează. Weather clear. Filmăm. Bă, cine dă? Ia. Eram fără aer. Să văd. Îmi dă capul lui. Deci dacă îmi dă capul lui, sunt cel mai norocos. Cum să trezi sora mea de a se aude așa? Că sorry că se aude. Dar ce să și facem? E sora noastră. Nu, mor. Și asta. Fac viața. Dacă îmi dă capul, eu sunt cel mai baros. Nu dau mă niciun cap. Tu dai capul. Păi nu așa e că dacă ai channeling îți dă capul. Bă, ce minciună. Am dat 4 XP degeaba. Ai mă. Da degeaba 4 XP, doamne. Ce nu pot mânca? What? Da, mă, să-l mănânc. Nu, cine știe să dau. Hai de capul meu. Minciună, nu vă pun. Sau poate, nu știu. Nu, în fine. Cam atât și cu acest episod pe data viitoare.